intrarea și mântuitoare, cum în groapă întunecoasă tu te-ai ascuns, o răbdare de nespus și de grăit, nici lumea de oștri cea după duhovnicească, împreună cu Iosif și Nicodim, merg să-l groape pe cel ce e necăcut, murindu-l. Învii pe toți urmașii lui Adam. dintra morții noapte de-a răbdai în verii, și răstan Hristos al meu mai străluci, cum ascund pe luna fața sa de soare, așa groapa te-a ascuns și pe tine acum, cel ce prin trupească moarte ai apus. Iisus, viață, gustând moarte acum, pe toți oamenii de moarte i-ai izbăvit și viață tuturor le-a dăruit. Pe întâiul Adam, prin păcat omorând, la viață ridicându-l cu moartea ta, a dat nou în trup te-ai arătat acum. Cereștile cete, mort întins pentru noi, te-au văzut, stăpânul meu, și s-au străimântat, și cu aripile s-au acoperit. Pogorându-te mor, de pe lemn cuvinte, Iosif cel cu bun chip te pune-n mormânt și-n viață, Doamne, mântui pre toți. Bucurie, Doamne, fiind îngerilor, întristare lor acum le-ai pricinuit, cu trup mort ca pe un om văzându-te. Zuindu-mi pe cruce, împreună-i suit și pe muritorii vii i-ai strâns sub pământ, ai sculat de-acolo pe cei adormiți. Ca un leu tu, Doamne, adormind cu trupul, ca un pui de leu te scoli, celor ce-ai fost mort, lepădând și bătrânețea trupului. Cela ce din coasta lui Adam cel dintâi, pe strămoși ai plăsmuit, ești în coastă-n pust și izvor curățitor ne izvor. curățești și nedar va spune chipul groaznic și nou, cel ce stăpânește toate făpturile, pătimește azi și moare pentru noi, cuprinzându-i spaima, îngerii au strigat, cum se vede mor stăpânul la toți cei viu, și de cel mormânt se încuie Dumnezeu. Din coasta ta, Doamne, cea însulițată, izvorăși mie viață prin viața ta și mă înnoiești și mă viezi cu ea. Răstignit pe cruce, ai chemat pe oameni, iar curată coasta ta, împungându-se tuturor iertare dai, Iisuse al meu, cel cu chip cuvios te gătește îngrozit și te-ngroapă capul mor cu smerenie de îngroparea ta înfricoșându-se. Sub pământ de voie, pogorând ca un mor, tu ridici de pe pământ, Hristoase la cer, pe cei ce de-acolo au căzut de mult. Deși te-au văzut mor, dar ești viu, Dumnezeu, și pe oamenii cei morți, pe toți înviezi, omorând de tot pe-al meu omorător. Ce bucurie, ce dulceață multă a fost ceea ce-a umplut pe toți cei din ea, strălucind lumina ta în adâncul lui. Îngroparea slavut, patimilor mă-nchin și puterea îți măresc, milostivule, prin care de patim n-am fost dezlegat. Asupra ta, Doamne, s-a bieu ascuțit și-a puternicului s-a bieu s-a tocit, ea cea din Eden se biruiește acum, văzând mielușaua pe-al său miel junghiat, doborâtă de durere, striga și ca și turma să se tânguie cu ea. În mormânt de grob și în ea de cobor, dar mormintele Iisuse le-ai deșertat. Și întregul ea Hristoase l-ai gonit, de-a ta voie, Doamne, pogorând sub pământ pe toți oamenii din moarte i-ai înviat. Și la slava Tatălui i-ai înălțat. Unul din treime, cu trupul pentru noi, de făimată moarte rabdă binevoit, se cutremură și soare și pământ, ca un vinovată, cel prea drept la Pilat și la moartea cea nedreaptă e osândit. Și judecătorul răstignit pe legi. În mormânt viață pus ai fost, Hristoase, și s-au sfăimântat oștirile îngerești. Plecăciunea ta cea multă prea mărind. Cuvine senar să cădem la tine, și-ai zdrobit de tot puterea celui rău. Cuvine este dat să-ți dăm slava toate, Ziditorul, căci din patim tu ne-ai scos prin patima ta și din stricăciune toți ne-am izbăvit. Soare și-și ascund luminătorii lumina lor sub pământul soare, ascunzându-te. Cela ce cu un semn a făcut la început pământul, azi a pune sub pământ ca un muritor. Îngrozește-te de aceasta cerule, sub pământ apoi cela ce-ai făcut pe om cu mâna, ca pe oameni să-i înalți din căderea lor. Cu puterea ta tot puternică, veniți să cântăm lui Hristos cel mort, ce-i plâns cu jale, ca femeile ce mii au adus atunci, s-auzim cu ele bucurați-vă. Cu adevărat nesecat mirești cuvinte, Doamne, pentru aceea și femeile mi-ți aduc, celui viu ca unui mort și îngropat. Cu îngroparea ta ai zdrobit de tot iarul Hristoase, și cu moartea ta pe moarte ai omorât, și din stricăciune lumea mântuiești. Râu de viață ești, ce din Tatăl curge înțelepciune, iar în groapă apunând viață dăruiești celor din adâncurile iadului, ca să înnoiesc firea oamenilor cea zdrobită. Eu cu moartea mi-am rănit trupul meu voit, de jenit nu-ți bate pieptul maica mea. Sub pământ apoi cel ce ești luceafăr al dreptății, și pe morți ai ridicat ca dintr-un somn greu, alungând din ea tot întunericul. Boc cu două fii, dătătorul de viață astăzi, în adânc pământ cu lacrimi se ai venit la ea, căci căzând atunci, acum s-a ridicat. Maica ta acum varsă râuri de lacrimi Hristoase și-a strigat când te-a văzut cu trupul mormânt. Înviază, Fiule, precum ai spus, Iosif te-a ascuns cu evlavie în groapă nouă și cântări dumnezeiești de îngroparea ta. Ți-a cântat cu lacrimi împletindu-le, Doamne, Maica ta, pironit văzându-te pe cruce, de amară întristare sufletul ei s-a pătruns de cuie și de sabie. Maica ta văzând adăparea ta cu fiere, Doamne, Cel ce ești dulceața lumii noastre întregi, fața ei cu amare lacrimi au dat. Rău m-am întristat și lărunchii mi se rup cuvinte, junghierea ta nedreaptă văzându-o, zi s-a prea curată tânguindu-se. Cum am să-ți închid ochii dulcea tale buze, Doamne, și cum dar ca pe un mor te voi îngropa. Iosif a strigat înfiorându-se, jalnice cântări Iosif și cu Nicodim cântă lui Hristos ce s-a îngropat acum în mormânt, și cu dânsii cântă cetele cerești. Sub pământ apoi tu, Hristoase, soare al dreptății, deci buna Maica ta, care te-a născut, de dureri se stinge nevăzându-te. Iadul s-a îngrozit, dătătorule de viață, Doamne, când prădată și-a văzut bogăția lui și înviați pe morții cei legați din veac. Soare luminos, după noapte strălucește, Doamne, iar tu după moartea ta strălucești mai mult, învii din groapă ca un Dumnezeu. Ziditorule, primindu-te în sfânt pământul, s-a clătit de frica ta prea puternice și pe morți cu tremurul i-a deșteptat. O, Hristoase al meu, Iosif și Nicodim cu mirul, într-un chip deosebit, acum te gătesc, strigând, o, pământe înfricoșează-te. Doamne, ai apus și curtina soarelui lumină, iar făptura de cutremur cuprins a fost, făcător a tuturor vestindu-te. Piatra cea din unghi o acoperă, piatra tăiată, și pe Domnul pune în groapă un muritor. Înfioară-te de-acum, pământule, vezi-ne aici, ucenicul cel iubit și Maica, și cu dulce glas răspunde-ne, Fiule, a strigat curata cu amar plângând. Nici chip ai avut, nici frumusețe când pătimea-i, Doamne, dar mai mult ai strălucit când ai înviat și cu sfinte raze ne-ai împodobit. Ai apus într-un sub pământ nestinsule luceafăr, și acesta neputând vedea soarele, în amiază zi el s-a întunecat. Luna, soarele se întunecă împreună, Doamne, și lor binevoitori ți s-au arătat, și în mantii negre s-au înveșmântat. Cuvine se dar să cădem la tine, Ziditorul, cela ce pe cruce mâinile ți-ai întins și-ai zdrobit de tot puterea celui rău.